Cred că sunt singurul, dacă nu sunt singurul, probabil că sunt între foarte puțini, poate numărul doi, care nu putem să spunem foarte multe lucruri din amintiri despre biserica aceasta și despre lucrarea de aici. Însă am ascultat cu atenție mărturiile dumneavoastră. Am ascultat felul în care stăm în fața lui Dumnezeu și în fața bisericii din, așa cum spuneți dumneavoastră, Maramureșul istoric și vedem 31 în cazul lucrării fratelui, poate și mai mult în cazul lucrării mământului dintre dumneavoastră, de ani de credincioșie în care Dumnezeu a lucrat, a binecuvântat bisericile și a adus rod. Acum este o problemă când stăm să cuantificăm rodul acesta, pentru că noi am fost înzestrați de Dumnezeu, am fost capacitați de Dumnezeu să rodim. În ascultare, în dedicare și în supunere față de Cuvântul lui Dumnezeu, noi putem să rodim. Însă când este vorba să vedem roadele, să identificăm roadele acestea, de multe ori nu putem să le identificăm pentru că roadele acestea nu pot fi văzute cu ochii. Dar dacă roadele ar fi doar numărul membrilor care se botează, atunci ne-ar fi ușor. Să spunem, uite, astea sunt roadele fratelui din Vișeu de Sus, astea sunt roadele bisericii din Sighet, astea sunt... Dar roadele nu se măsoară doar așa, prin membrii care vin la biserică. Când este vorba de lucrarea pe care Pavel o vede la Timotei, vreau să vă citesc câteva versete și uitați câteva lucruri pe care Pavel le aduce aminte lui Timotei și spune: eu mi-amintesc de ele și îți amintesc și ție pentru că sunt valoroase. Și dacă rămânem cu ochii ațintiți la aceste lucruri, indiferent că vedem sau nu vedem cu ochii noștri fizici, real, acum roadele, noi credem prin ochii credinței că ele sunt și vor fi răsplătite de Dumnezeu. Și am notat ce spune Apostolul Pavel. Căci mi-aduc aminte de lacrimile tale și doresc să te văd ca să mă umplu de bucurie. Dragii mei, Apostolul Pavel își aduce aminte și cred că fiecare dintre dumneavoastră vă aduceți aminte de lacrimi pe care le-ați vărsat împreună și care atunci când te uiți la ele, te umple de bucurie, te umple de bucurie. Acele lacrimi sfinte care au fost vărsate în lucrare, în jertfă, în ospenială, în trudă, în sacrificiu pe care ați depus. Și aceste lacrimi nu rămân fără rod și nu rămân răsplătite. 2. Îmi aduc aminte de credința ta neprefăcută, care a fost mai întâi mama ta, în bunica ta și am regăsit în tine. Și mă uit la dumneavoastră și văd aici oameni care dați dovadă de o credință neprefăcută. Poate că spune, fratele, cum știi tu lucrul acesta? Cum știi lucrul acesta? După 30 de ani de chin, de trudă, de chirii schimbate, după 10 de ani, în cazul dumneavoastră, în care ați avut toate motivele să puneți armele jos, să spuneți, noi nu putem aici. Aici nu se poate, așa frate. Aici e greu, aici nu se poate. Ați rămas de baricade. Și pentru că ați rămas de baricade, asta este dovada faptului că în inimile dumneavoastră a fost, este și va fi o credință neprefăcută și asta nu rămâne nerăsplătită de Dumnezeu. Asta aduce roade și Dumnezeu aduce răsplată. Și în al treilea rând spune, de aceea, acum, zice, îmi aduc aminte, și acum vreau să-l aduc și ție aminte de ceva, spune Apostolul Pavel. De aceea, îți aduc aminte, să înflăcărezi darul lui Dumnezeu care este în tine prin punerea mâinilor. Și că Dumnezeu ne-a dat un duh, nu ne-a dat un duh de frică, ci de putere, de dragoste și de chibzuință. Dragii mei, când mă uit și ne uităm în spate, ne aducem aminte de credință, ne aducem aminte de lacrimi, dar de bucurie. Ne aducem aminte de călăuzirea lui Dumnezeu care a fost până aici. Și astfel, când privim în față, suntem obligați să ne aducem aminte că trebuie să ne înflăcărăm darul care a fost pus în noi. Frați lucrători, dragi, scumpi iubiți frați lucrători care sunteți în zona aceasta, cărora vă este la fel de greu ca și în Vișeu și peste tot. Și nu doar aici, știți, și în Bistrița și în Arad, peste tot lucrurile se face greu în vremurile acestea. Avem obligația să înflăcărăm darul care a fost pus în noi. Pentru că lumea își face datoria de a ne descuraja.
Lumea își face datoria de a ne descuraja. Noi avem obligația să înflăcărăm darul care a fost înapoi. Și lucrul acesta nu rămâne nerăsplătit. Dumnezeu nu se lasă dator niciodată. Și Dumnezeu nu rămâne că nu-și plătească polițele, datoriile pe care le are de plătit pentru fiecare dintre noi. Domnul să ne binecuvinteze. Amin.